Salutare și bine v-am găsit la un videoclip nou. Astăzi o să facem un tutorial cum puteți să luați acest skin pe armă. Dar dacă facem foarte multe like-uri la acest videoclip, o să vă dau codul să luați această armă. Deci ăsta e, să zicem, un shorts, da? Și eu mâine fac tutorial la acest skin pe Astron Rifle. Și dacă strângem 20 de like-uri și, nu știu, să strângem multe așa like-uri și să facem și noi abonați, eu dau codul la acest skin pe armă. Deci, acest, așa. Și dacă facem și azi, foarte multe, dacă facem azi în 2 ore sau într-o oră, le fac și astăzi. Deci, grăbiți-vă că n-aveți mult. Dacă vreți acest skin sau cine are, poate să dați și voi un like, că vărul meu are 100 de abonați și 100 de like-uri și vreau și eu să fiu la fel ca el de popular, așa că nu e cel mai popular. Deci, dacă vreți skin-ul ăsta pe armă, trebuie doar să facem like-uri și să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Și sper că o să facem dacă vreți acest skin și eu vă dau codul. Azi sau mâine dacă facem că vă abonați, că am 6 abonați și vreau să fac și eu mai mulți. Și maximul meu de like-uri sunt 2. Deci eu sunt foarte... de-abia m-am apucat și eu ieri de YouTube și aș vrea să fiu și eu în forță ca vărul meu. Deci dacă se poate, chiar vă rog și eu vă dau codul și revenim într-o oră sau poate mâine. Eu am fost Andrei și v-am salutat. Pa, pa!